Hei, bine ați venit pe canalul Oana și Daniel Dănescu. Hai să ne jucăm un joculeț care deja a început aici. Cu My Sweet Alice. Oh, uite, bă, ce drăguț e joculețul. Ia să vedem ce trebuie să fac. Alice. E cu cărți. E bine și cu cărți. Ok. Și acum să atacăm chestia aia. Ia să vedem acum. Trebuie să punem... o carte acolo. Uite, punem aici. Ia să vedem... Stai un pic. Așa, și un popă. Bineînțeles, uite ea. Punem așa ca să atacăm animăluțul ăla de acolo. Să vedem dacă vă place joculețul ăsta cu Alice. Alice în țara minunilor, nu? Uite, iepurașul zice că am făcut bine. Na, pot să te văd. Uite, mă, sunt aici. Uite. Așa. Să vedem ce face iepurașul. Țup, țup, țup. Să punem, uite, fetița asta și popa. Și asu, bineînțeles. Ia, asta e 10, 11. Da, mă. Și cu asta atacăm. Atacăm animăluțul ăla de acolo. Am făcut treabă bună. Joculețul ăsta avea multe descărcări pe... Hai să ne jucăm în continuare cu iepurașul ăsta simpatic. Să vedem ce face Alice. Așa. Zice că am făcut bine. Unde ești tu, Alice? Tu? Alice este aici în pădurea asta frumoasă și tocmai a dat de o statuie. Să vedem ce trebuie să facem la statuia asta. Primul capitol. Ioi, s-a colorat pădurea. Pădurea s-a făcut verde. Să punem un nume la iepurașul ăsta. Țup, țup, uite așa. Îi pune numele Țup, țup. Mă întreabă ce fac. Păi uite, mă joc joculețul ăsta cu țup-țup. Într-adevăr, este un loc magic aici în joculeț. Uite, bă, casa lui Alice este aici, în copăcelul ăsta. Ia să vedem dacă... trebuie să ne alegem forma copacului. Cum să fie, uite, cred că aș prefera... Lasă-l așa, cum mi l-a dat, că este foarte frumos. Așa, țup, țup. Așa, să ne jucăm. Ne invită și la masă, Alice. Perfect, ia să vedem noi. A dragă Alice, cu ce ne servește astăzi la masă? Atac! Atac? Vă servesc cu meniu de crab sau ce-o fi ăsta? Rac? Da, rac și iepure. Interesant meniu. Uite că vine meniu acum, uite. Așa, ia să vedem cum aranjăm noi cărțile astea. Cei trei. Așa, care se duc către animăluțul ăla, 7-7, uite, poartă 4-4, mai dă și 4 ăsta, să vedem dacă e suficient ca să atacăm căluțul ăla. Așa, deci pentru astăzi avem un meniu căluț copt și probabil și un iepuraș. Ia să vedem. 7, uite, trebuie și un 7.
7, 8, 9 și un as. Uite, punem așa o 9, 10, atacăm aici cartea aia care este acolo. Așa, ia să vedem acum. 6, popă, 6, perfect. 6, 6, atacă, atacă. Bun, e super. Ia, filmează ăsta, ia să vedem, sper că filmează, așa. Deci, hai să vedem cu ce ne mai servește Alice. Deocamdată ne dă niște cadouri. Help, help, ce help, măi? Battle. Aici. E foarte frumos joculețul făcut. Sper să vă placă și vouă. Stai un pic. Ce tare, am pus o carte acolo. Ia să vedem. 6. Uite 6, dăm 6-le. Perfect. 4, 5. Stai un pic, 7, 8. Atacă, atacă liliacul ăla. Așa. E bun, e bun. Deci pentru astăzi avem un meniu și liliac și copac. Ia să vedem. Să scoatem cartea asta cu 2, 3, 4. Perfect. Și acum atacăm aici copacul ăsta sau ce-o fi ăsta. 7, 8, 9. Stai un pic. Păi nu, că am aici 8. Și am popii ăștia care pot să atacă ăsta, ia. Să vedem dacă se poate. Great! Super! Să vedem cu ce ne mai servește Alice. Așa. Să continuăm. Uite că ne dă și un cadou. Perfect! Draga Alice, ești super! Da. Uite, bă, își pune și cort. Hai să vedem cum... Păi, dacă copacul este cu verde, hai să punem și cortul să fie la fel. Să-i facem lui Alice aici poienița. Poieniță în poieniță. Mă jucai cu poienița. Da. Bun, hai să vedem ce ne-a dat cadou aici. Iepurașul. Iepurașul, țup-țup, stai că mai avem și pe aici de luat niște cărticele și încă o dată cărticele, coinsuri și toate cele. Bun, hai cu Beitel. Așa, opa, se aude ceva sunet din joc. Un pic așa. A venit să ne... Spune că acum este pericol. Dar de ce, mă, este... trebuie să fac într-un anume timp, cred că... Aha, sunt... Deci, stai un pic, stai un pic. Mai dăm o dată refresh la cărțile astea. Și zecarii ăștia, perfect, perfect. Așa, și... Atacă. Atacăm, atacăm. Perfect. Și acum dăm șeptarul ăsta și 3. Dă și pe 3-ul ăla. Dă și 6-le. Dar eu cu șeptarii ăștia pot să lovesc în copăcelul ăla. Perfect. Opa! Oh, no! Ăștia mușcă din Alice. Nu se poate așa ceva, să lăsăm să muște din Alice. Nu. Stai un pic, 6, 6. Atacă, nu este suficient, ok. Hai că dăm pe șesar jos și atacăm pe ăla. Ia să vedem dacă am reușit. Yeah, super.
Am primit și coinsurile. Bineînțeles, ia să vedem aici cât am filmat. Sper să vă placă joculețul ăsta cu Alice. Și să vedem cu 8-ul. Ia, mai dă niște cărți ce mai ai după aici. Ascunse 6. Stai să vedem, cred că pot să scot 6-6-6. Să atacăm păsărica asta, Dodo. Păsărica Dodo care a dat cu ciocul mine, Dodo. Dodo pare să fie rea. Aoleu, stai mă, de ce ești rea, Dodo? Dodo, vezi că te pun pe grătar acum, Dodo, și te fac friptură. A. Vezi? Ți-am zis eu că te pun pe grătar și te fac friptură, vezi? Uite. Deja... așa este. Bun, ia să vedem Alice. Dacă vă place joculețul cu Alice, îmi scrieți acolo în comentarii și mai filmăm din el. Avem și o ruletă. Stai, că trebuie să tragem și la... Oh, no! Așa, ziceam că trebuie să tragem și la ruletă și să vedem ce a ieșit încă o dată. Să vedem ce pică la ruletă. Coinsuri, bineînțeles. Ia să vedem aici. Perfect. Oh, uite, bă, ce căsuță. Hai să-i facem așa în ton cu... Tot așa eu las, că parcă e prea... Cum vă place prima variantă, a doua? Hai să-i o las pe asta a treia, ha? Parcă e mai frumoasă cu albastru, așa. Mai facem un pic mai filmăm din Alice și iepurașul Țup-Țup. Așa. Și apoi îmi spuneți dacă vă place, mai continui cu joculețul ăsta. Și cu păsărica Dodo. Atacăm. Aha, iar trebuie să facem așa repede în timp util. Haide, repede, că repede nu mai am nici eu prea mult timp la dispoziție. Și ia să vedem acum. Aici atacă păsărica Dodo. Hop. Amazing! Super! Păsărica Dodo este făcută friptură. Așa, mai departe. Ce avem aici? 7, 7. 7, 7. Nu, că trebuie să scot o carte. Uite așa, ia să vedem dacă merge 7, 7. Atacă liliacul ăla care zboară acolo. Și... A, nu s-a lăsat învins liliacul, nu? Nasol dacă nu s-a lăsat învins, uite. Uite, punem așa, ia să vedem dacă reușim să atacăm liliacul, o fi suficient, ia. 1, 2 și popă, atacă, nu? Nu, nu, Pițiță! nu este suficient, nu e bine. Nu e bine pentru liliacul ăsta. Da. Așa îi zice acum. Da, trebuie să ascund o carte. Ok, și mai dăm acum un 10 de ăsta ca să atacăm liliacul. Și dăm liliac. Haide, haide, dă-i. Hop, gata. Am distrus și liliacul și ce mai avem? Păsărica Dodo. Păsărica Dodo care trebuie distrusă. Așa, deci. Da. Uite, facem așa, Vrei 1, să-ți 2. distrug eu păsărica sau te ocup singură? Mă ocup singuric. A, ce, păsărica Dodo e rea, dă cu ciocul, fii atent, vezi? Vezi? Dă cu ciocul, că îi dau eu un cioc cu ei acum. Dai un pic, 4, 5, 6, atacă, atacă păsărica Dodo. Gata, am făcut o fripturică. Ok, sper că v-a plăcut joculețul și
să mă vedeți și pe mine așa mai mare. Sunt aici. Vă las să jucați joculețul ăsta cu Alice. Bye bye!